Acum meseria asta e pe dispariție. Nu mai e. Nici n-am din ce faci, nici cu ei faci. Când eram în clasa 7, am făcut primul șubert singur, la 14 ani. O meserie foarte răspândită la noi până nu de mult, dogăritul, adică prelucrarea din lemn a diferitelor vase cu întrebuințare casnică, de la butoaie la ciubere, dispare treptat sub asaltul vaselor moderne din plastic și inox confecționate industrial. Dogarii lucrau în toate zonele țării și meseria lor, de obicei moștenită din tată în fiu, era de primă necesitate. Produsele lichide, brânzeturile, fructele conservate și murăturile din orice gospodărie se păstrau în vase speciale, de diferite esențe, forme și mărimi, în funcție de natura produsului căruia erau destinate. În Bucovina, dogăritul sau butnăritul, cum se mai numește această îndeletnicire, are o vechime apreciabilă, fiind atestată încă de la 1411 ca meșteșug de sine stătător. Documentele vorbesc despre libertatea acordată meșterilor de a-și vinde artefactele. Până aproape de zilele noastre, dogarii își desfăceau produsele în satele de câmpie sau la târgurile săptămânale. Mult timp, plata pentru aceste obiecte s-a făcut pe bază de schimb și foarte rar în bani. Printre multele meșteșuguri care utilizează lemnul în exercitarea lor, dogăritul se distinge ca specializare în cadrul lemnăritului. Butnăritul se mai practică astăzi în câteva sate bucovinene specializate în domeniu, dar meșterii sunt bătrâni și din ce în ce mai puțini. Dogari din Pleșa și Poiana Micului mai pot fi întâlniți în târgurile din Suceava, Verești, Botoșani sau chiar în Moldova Centrală. Satul Râșca din județul Suceava, aflat la circa 30 de kilometri de Fălticeni, a fost întemeiat în jurul mănăstirii ctitorite de Petru Rareș la 1634. O înfloritoare civilizație a lemnului s-a constituit aici încă de la începuturi, datorită marilor suprafețe împădurite ale zonei. Cei peste 5.000 de locuitori din Râșca de astăzi se îndeletnicesc cu agricultura, creșterea animalelor, dar într-o mai mică măsură cu prelucrarea lemnului. Casele mai vechi sau mai noi sunt frumoase pentru că respectă linia arhitecturii tradiționale, gospodăriile sunt îngrijite și oamenii primitori. Din Râșca face parte cătunul Buda, așezare unde trăiește unul dintre cei mai bătrâni meșteri dogari. Fiindcă familia lui a practicat butnăritul din vechime, nu putea să se numească altfel bătrânul meșter decât Butnaru. Nicolae Butnaru, sau meșterul Culiță, cum îi spun consătenii, are 84 de ani și depozitează în memoria lui, dincolo de tainele nescrise ale meșteșugului pe care l-a practicat toată viața, istoria trăită a zonei, a locurilor prin care l-a purtat viața, a oamenilor pe care i-a întâlnit. Existența vârstnicului artizan este legată organic de cea a lemnului pe care l-a prelucrat încă din copilărie. Din mic copil, când iau la școală, lucram. Atunci învățai numai 4 clasă. Dacă venea profesorul și chema la școală copii, ieșea o babă bătrân și nașul fac popă. Nu lăsa, se mergea cu ei, cu jițelul. Așa era atunci. Când era rece sământul constat în Rusia, 5 ani fără 3 luni. 2 ani asta cu război și 2 ani asta prizonier. Fășea reșământul, dar era 12.000 de prizonieri în lagru și așa. Și punea mesă și punea pe numele lui etichete, români, neamți, fiecare. Și când ajungea românii ca să te întreba câte clasă ai și meserie ai, românii nu știau și mai mult nu știau carte, punea de așa. Numai românii nu știau în timpul războiului.
Eu am lucrat toată viața numai la asta, meserie. Din mic copil. Nu, am mai lucrat prin pădure, am lucrat încolo, am lucrat prin cooperativă, am lucrat prin combinat. Când era șmeură mult, mori, era 3.000 de butoaie în combinat. O luat toți dogari din toate satele și în fund de butoaile cu șmeură, cu mori. Eu am învățat la tata și tata a învățat la bunicu. A, uite, am o cuțitoaie care are 100 de ani. De la bunicu. Păi și atunci la crâșmă era, nu dădea vinul cu stecla, cu cila, cu cana, oca era, oca. De la cuza în coasă s-a făcut de un kilogram. Pune o cană de vincere și când se îmbăta oameni, se bătea și le spărgea oale și de lut. Și apoi a început să facă la crâșmă o cuț, coșiri de cilea, dacă n-ai văzut, că nu m-am făcut, cu coșiri de o cilu și un sfert. O puneai și aia plină cu vin, și aia poți să bată, nu o spărgea. Îi spărgea capul. Vârsta înaintată îl împiedică pe meșterul Culiță să mai lucreze ca odinioară. Și-a făcut datoria, predându-i ștafeta fiului său, care a învățat la rândul meseria de dogar. Dezamăgirea față de iminenta dispariție a unui vechi meșteșug tradițional, sub asaltul modernității și al masivei pătrunderi pe piața obiectelor casnice realizate industrial, e resimțită din plin de Nicolae Butnaru. Acum, meseria asta e pe dispariție. Nu mai e. Nici n-am din ce faci, nici cui faci. Pădurile s-au brăcuit aici. O tăia pădurile, nu mai aștept. Atunci era pădurea, dacă însarai în pădure, nu mai puteai veni acasă. Era ca câini pe brază, de ieș. Dacă mă duceam în pădure noaptea, ca să aduc un lemn, mă duceam de ziua. Poșeam o leacă și o plasă copacului ăsta, o leacă pe șeală, și mă duceam cu filinare și mă uitam la ca să nimeresc la lemne. Altfel nu nimereai. Și aici care însara, nu mai nimerea acasă, băga printre copaci căruța și stătea până la ziua. Vinea de la baia, este drum care vine aici, la Slătioara. Vineau caraul scânduri de la Făbușile așa, care a fost atunci. Asta era atunci mare faimă când eram eu tânăr, înainte de război. Și atunci, înainte de război, am lucrat cu cercul de lemn. Și după război am mai lucrat pe 10-15, nu era cercuri deloc de astea. Și făceam cu cercuri de lemn. Făceam puțin pentru pus brânză de 10 kg, de 20. Și vasele mari făceam vasele mari cu cercuri de alun. Atunci când dădea impostul mare, ducea ea, mă rog, și punea omul, spune un șubăr pentru 20 de calepe. De la război cu așa și nailon de așa, nu era în aia bridon de așa, era tăi de lemn. E mai bună mărătura din vas de lemn decât din nailon de așa. Doniță când fata vaca, fășeam doniță de mulți vaca, acum mulți în galeată nu-i mai trebuie. Fășeam, când ajeam post, fășeam puțin, așa cam de 50 kg, alță, strângea lapte pe când așii care posteau și făceau lapte acur, cum era atunci.